Bună ziua, bună ziua tuturor, bine v-am găsit. Prieteni, am văzut și multe comentarii că revin tot de la bucătărie, tot de la mâncare, dar ce să fim ceva dacă sunt la bucătărie și trebuie să fac mâncare și trebuie să spăl vasele, ce să fac, să filmez pe stradă? Unde să mă duc pe stradă, la lume? Asta sunt, asta arăt. Prieteni, a făcut, aseară a fost vijulie, a venit curentul mai acum o oră, să zicem, a venit curentul, era curentul de aseară oprit, bine că s-a luat, am mai făcut măcar o pauză. Am făcut economie. Vijulie, s-a rupt crengile, s-a rupt tot. Atât am adunat din curte, atâta frunzi, crengi. Dar nu am putut să le mai rup, să le fac mai mici. Ăstea ce am zis eu că e mai mare, așa să le lăsăm pentru foc ce a căzut din pomul ăsta. Cei la mine în față, n-am adunat acolo, e dezastru. M-am măsturat, dar cât de cât, era dezastru, un tomberon plin. Și tocmai că udasem și o aseară, spălasem curtea și când încolo a venit potocul, s-a ales praful tot de munca mea. Eu sunt că bag furtunul, mă chinui să fac treabă, spălasem scări de tot. Și era dimineață, nu e că a venit numai ploaia, mai fac și căței dezastru. Am curățat aici, avem legume, morcov, ardei, am fiert bucata asta de rânză, am fiert-o în clocot, nu așa. Acum vreau să o tai în rânțică, să o fac tocăniță. Tai rânza și fac o tocăniță, ce tu fac altceva? Chiar n-am mers niciun, pentru că am avut treabă și nici n-ar mai merge acum. O facem bucăți mici. E fiartă. Eu o să fac o tocană așa în sosul și doar o pun un pic. Pentru că am fiert-o. Mai gătim și de asta. Ce să facem acum? Toată ziua mergem în urmă, cumpărăm aripiare, pulpe, pulpe. Pui. S-a mai muia cât de când, numai așa. Să luăm și pelița asta. Eu nu mă înțeleg pe găinii ăștia și pe cățeaua. Chiar nu mă înțeleg. Nu pot să mai adun după ei. Chiar nu mai pot să fac față să stea curtea curată, scările, nu mai păr, nu mai mizerie pe toate scările. Adonat până acum a fost cu, prin curte cu telefonul. Să uite, pe TikTok, pe toate le urmărește. Să uită pe Facebook, pe toate alea, cu toate la zi, la curent, tot ce se întâmplă. Acum intră în casă și a dat pătura lui în afară, pentru că ele se... știți cum e. Nici pătura nu dă afară la el, pe ce le doarme. S-o scoate afară, măcar să fie curat. Nu. Eu trebuie să fac curat și acolo la el, unde doarme, să mătur, să dau cu mocul, să aerisesc. Și pleacă. Muncim și la alții. Și aseară a fost plecat, zice că a fost la mare. Nu știu cu cine a fost, cu un țigan, cu un neam de-al nostru. Că trebuie să se opereze. Cum să opereze, Ion? Pentru că ce-a pățit, Ion? Ion nu știu ce-a făcut acolo cu ea. Ridicat ce-a ridicat greu. Îl doare piciorul, zice că are pericita în el. Ferească Dumnezeu. Că trebuie să duc la operație. Și am zis, dacă e rău așa, să sun la salvare, să duc la urgență, imediat să-i facă investigații, analize, tot. Dar uitați că a dispărut acum. La nu e bolnav și la alții nu e bolnav. Trebuie să ducem. Nu știu dacă a fost la mare. Sau la bâlci mi-a fost ce-a făcut, nu știu, pentru că nu poți să înțelegi, n-ai cu cine să vorbești. Nu ai cu cine, nu înțelegi nimica. Pentru că șcăpătar durea piciorul din șol și știu că e apendicita când e așa. Dar tot cu berea pe lângă el. A luat și el pâine, a zis că a luat pâine, că ne-a luat cartofi. A dus el acolo așa două pâini, trei, nu mai știu, că tot ele mănâncă.
aveam roșii, aveam și cartofi, aveam cartofi. Sunt acolo în jos, 2 săculeți avem de cartofi. Le-am adus de dincolo, am zis să le aleg, să le pun în lădiță, pentru că dincolo unde le-am pus, nu prea stau bine acolo. Aduc 2 lădiță din pești, le pun în lădiță. Și le ale mărute de la sică și ce mai avem noi. Bună, dar nu mai e sărată. Dar eu fac bucăți mici, așa. Micuțe. De aceea m-am trezit așa, aiurea. Am adunat ce am adunat și după aia m-am dus direct la apă. Să-mi iau apă. Proaspătă, pentru că nu mai puteam. Mai aveam acum bidonul la mare, dar am zis să-mi iau alta. Mai bună. Cum sunt cu copiii pe aici? Vede cum m-a lăsat durerea. Eu mă duream. Nu mai am doar în gust. Câte bucăți să nu le mâncăm noi pe toate. Mai punem într-o apă rece. Să mai stau un pic în apă rece. Până fac tot. Iar am dat putările, mamă. Să stau un pic acum așa. Iar am dat putările, iar am făcut zgomot. Ce să fac? Eu mă răzbun pe farfurii, pe oale, pe ăștia, dau cele mai tare. Când sunt mai nervoasă. E și asta ceva, nu? Bine că nu fac altceva. Mă răzbun pe vase. Dau cele mai tare. Liniște acum, după ploaia asta ne-a mai asumpărat puțin capul, creierul. Vedeți că nu vorbesc despre ce au făcut, că câte scandaluri, pentru că au fost la spitale, ce au făcut pe la urgență, nu mă interesează. Nu mă interesează, să facă ce vrea fiecare. Mă interesează pe mine ce au făcut ei. Și eu am plăs destule. Am plăs și eu destule. În care acum îmi văd de treaba mea, nu vreau să mai au nici nimeni. Fiecare ce face să tragă. Și eu am prea multe. Și încă trag. Și încă supăr multe. Și am multe în suflet, în inimă și care nu le spun. Am multe. Și nu mai îmi spun, nu mai mă baită. Încerc să fiu tare. Prieteni, am revenit acum cu tot acum. Și apa mai întâi. Nu am de afară cu cățelii. Ce ține la câinii ăștia n-am mai zis. Punem și ardei mult. Ardei roșu, ardei de ăsta, punem mult ca să iasă tocana, sosul bun. Am tocat și ceapă, am vrat și un morcov pe răzătoare, ca să ia și mai bună. Și acum fac și voi și pe răzătoare și mai punem și pastră. Pentru că nu e suficient doar roșiile astea, nu dă culoare. De-aia mai punem și pastră. Concentrat aici la mâncare.
gândeam să ca o lădiță, să boale cartofi aceia, unde se pun, unde e mai răcoare. Să strică tot. Nu mai spun nimic acum. Și pâinea, tot la fel. Am oprit becurile, prieten, pentru că deja vă dau drumul la toate becurile aici, să vedem destul de bine. Curent e foarte scump. Am pus un pic de ulei, am pus de ulei. Am pus să dau drumul puțin, dar avea să călească încet așa. Prieteni, Alexuțu, să vezi niște cereale plate. Poftă bună! Leonardo nu mai a mâncat. Desertul mic cu dejun deja. Leonardo a fost mai vrednic. Hai să vă arăt cum fac eu deja la asta. Și s-a picat mai mult, să vedeți. Nu vreau să nu se pădească, facem pădere normală. Așa, mult. Aici, stai să vă arăt, trebuie să mai plătim un pic farfuria. Așa. Să punem aici. Dar mai punem apă. Să fermă. Aici e rânza care am făcut-o eu și am fiert-o și întreagă. După aia am făcut-o bucăți și am lăsat-o în apă rece. După aia m-am gândit să pun și câteva bucăți de jampon, care au scos toată un jampon și l-am fiert în două ape. Uitați cum arată. Au! Așa arată, dar l-am fiert în multe ape, tot așa să fie fiert, doar să lăsăm puțin când e sosul făcut, pregătit toată tocănița, îl punem cât o curânza. Așa arată. Nu am mai venit să mai facem cumpărături de pui de ăștia, am zis că facem ce avem noi acum. Ce, mai mâncăm și de ăștia acum. Mai mâncăm șumbă, ceapă, e sănătoasă. Ce țărbă mai arăt? Arată destul de bine. O să scot din apa aia, o să mai pun în două apă rece. O să mai pun apă aici la tot. Apă, e de ajuns. Și să scoatem apa aia din așa. Bun, acum era vorba să facem doar cu rânză. Da, am schimbat vreodată când am văzut jamponul, m-am apucat și am pus să-l fier. Să punem și jamponul un pic cu șuncă, pentru că e vânzare prea uscată, numai pe ce, pe ce uscată, să fie și un pic grăsime. Ca să țină la stomac. Arată bine. Și aici avem și rânza. O să fie prea uscată, nu mai pici. Punem un pic și dăm bun. Amestec. Ia-i mâncare țigănească, că nu facem un fel. Băgăm mai multe feluri. Asortăm. Le combinăm, să zicem. Le combinăm cu mai multe. Jamponul e fiert. Este bun de mâncat. Și cu vede bun. Rânda e mai tare. Rânda e mai tare, dar jambonul e bun pentru care să ține mai moale. Vreau să știți că tot are gustul. Are gust, gust pe lume. Chiar dacă am fiert un crocot în două ape, el tot are gust. Mai lăsăm un pic în apă rece.
vedem cum arată sosul ăsta. Trebuie să băgăm și ardeiul, vreau tot ce trebuie. Punem și ardeiul, după aia punem brânza și am punut două feluri. Este și ursul aici, pune apă la dozator. Da, de ce? Ce faci acolo? Este goală. Nici nu-mi vine, Doamne crește, nu mai e o așa mai e. Am pus ardei mai mult, din toate culorile, și roșu și mai galben. Să iasă tot ca n-am bun. Trebuie să o punem și rânda asta, așa e ea tare de când s-a uscat prea rău. Poate să rămâi aici, și am fiert-o. Nu e că două bidoane, câte ți rămâne? Nu ține 10 kg. 5 kg. Lasă ca Juliu, că îmi bea, mai aduce-o. S-o stric dacă e. E și Leonardo aici, și Leonardo e tot fără tricou, pentru că e cald. Toată lumea umblă mai așa, acum că e cald. Ei, și prieteni, am văzut ce a fost aseară, bine pe mari. Hai zi că ai voie. Ghizulii. La noi s-a rupt copacul, a trăznit copacul. Și a fost și patrana, a văzut că s-a trăznit și copacul. A căzut ăla cu cireșile, s-a rupt. Ăla cu pezi, cu pezi. S-a rupt definitiv. S-a rupt definitiv. Hai bine, ai pupă prieteni, cum îi pupi? Fără papuț. Și ce să facem acum, dar... Și patrana acum l-a dus cu un om, l-a pus la poartă. Bravo! Păi da, unul care trecea pe stradă a crea copacul în stradă, pentru că Neamișu n-a venit când aveam nevoie de el, când a luat bijulia tot prin copil. A făcut figuri. N-a vrut. Așa e o timp când îl cau și îl suni, după aia face figuri. Stă el pe stradă, pe acolo, pe drum. Și nu-l bagă nimeni în seama. Acum vedem cum e și n-am pus să nu punem sare pentru că nu are nevoie. Pentru că e carnea, știți cum e, afumată, puțin sărată. Nu punem. O să fiarbă, punem capacul. Tocana aproape gata. M-am lăsat așa la foc mic. Foarte puțin, dar nici să fie așa. Să aibă puțin geamă, sosul ăla. Și am ținut pătrunjelul la frigider și tot e voltaj. Să stă mult mai bine. Pe că o să încuze pătrunjel. Nu mai aruncăm din poliție ca să nu zice. Ce era de rău fără apă? Dacă nu era curent, nu era nici apă. Foarte rău, crească Dumnezeu. Și mai pe căldurile ăștia fără apă. Gata, m-am scuțit puțin, tu taie acum. Știți cum taie? Băi, de ce taie de bine, taie așa de bine, mă mir de el. Mirosă frumos. Am lăsat așa mai
încet. Doamne, nu mai stă trepiedul. Nu mai stă, s-a pleacă. Așa, nu mai stă el. Nu știu ce are, Doamne. Probabil că e supărat și el. Punem și verdea asta la tocăniță. Arată bine. Nu este sărată, nu am bună tocănița, dar... Trebuie o măliguță. Nu știu dacă aici ne trebuie acum să mai facem o măliguță. O măliguță caldă, o tocană caldă. Să știți că e foarte bună. Cu rânză, cu jampon. Mănâncă și Alex. Ce are? Mănâncă copii. Am terminat cu tocănița, prieteni, și am zis să le fac, că n-am mai făcut mămăliguță, le fac altceva. Le fac un mic desert, ceva dulce, cu ce am eu acum deocamdată. A venit și o proaspete de casă, le-a adus o doamnă, de fapt, și pâine. Pâine feliată și așa, și așa, două feluri de pâine. Lăptic, zahăr și vreau să facem pâine de acolo și cu puțin lapte. Uitați tocărința pe mese, arată foarte bine, este bună, am și gustat. Și nu știu cum de afară, iar se distrează vecinii, muzică. Yes. Da, am venit. M-am dus repede să o duc pe patronul la bucătar să se ducă cu niște carne afumată de jampon. Iar nu stă trepiedul Alex. Eu m-am dus să fac un duș. Hai, ne acropim așa de spălat. Așa. Am dus-o pe patroană ca să facă din jampon. Vrea să pună la ceaun afară cu porții fasole uscată. Și putunița vrea să văruie. Patroana vrea să facă fasole uscată cu bucătarul. Nu prea sunt așa cum să ne stot pe același gând. Punem 3 ouă, punem 4. Avem aici o băletă care adună și noi restul de frunz ca oamenii. I-am pus o băletă acolo. Hai că mai punem una. Mănânc și eu pâine de asta, nu mă mai opresc și ursul, îmi place. Să trec eu cum am pus ouăle și lepat. Nu e nevoie să bătem cu mixerul, bătem așa cu tortulița. Nu prea s-au urit din sole și eu pe afară. Să fie mai dulce. 3 linguri. Să fie dulce. Dacă nu e dulce, ce spune? Nu vor copii. Putem și punem și lapte. Zahărul, mai ochi 3 ouă, mai facem ceva de până la frigerator. Și pregătim o tisaie, cu puțin ulei, nu mult. Să nu iasă cu ulei mult, așa să fie țelos. Punem și lapte. Să vedeți cum mai e cu lapte. Mai frumos arată așa. Am pus țigara asta ca să nu pun ulei mult. Să fie cât mai puțin așa, dacă pun țigara altă mai adâncă, pun mult ulei. În asta nu este mult, dar pare așa. E suficient. Asta e o țigaie de clătite, care se pare și clătite foarte mari, imense. Și face mai mult fără ulei. Hai să încercăm. Să punem două felii, să vedem cum se face prima dată în tigaia asta. E prima dată când fac. Să vedem dacă iasă.
ce, da. Punem și două de ăștia. Trebuie să fie cât mai mult numaiată pâinea aici, nu mă împic deasupra. Nu trebuie să lipește. A rămas frigul mai mult în partea asta. Nu știu de ce. De fapt, a stat tigaia mai... N-a stat pe un loc de... pe parte. Acum e locul mai bun. Mi se bate ochiul, dar nu știu de ce. Hai să vedeți că l-am încercat și a ieșit. Pentru că nu mai este mult ulei, se face mult mai bun și sănătos. L-am lăudat până am dat pe el pe jos. Asta e. Asta e, punem în găleată. Se mai întâmplă. Să vedem cum va trebuie să punem pe ea. Se mai întâmplă, cine? Mai greșesc și eu, nu sunt o perfectă. Hai să mă cu furculițele astea, domnul, mai cu paleta pe bun. Ce se face de frumos? Hai să mă arăt și vouă, așa mai de aproape. Vedeți? Cum se face de frumos pe tipa asta. Are ulei, dar nu are mult, așa. Vă rog, punem cu un cerdețel. Avem și ăsta să ne luăm. E cel mai bine cu mâna mea. Ia. Nu pot să le iau cu asta? Nu. Nu mai bine le iau cu păculița. Eu așa sunt obișnuită. Acum mai punem. Eu am vrut să prăjesc așa bine, bine. Am vrut să fac pâine de asta pentru că nu mai sănătoasă asta și aia rotundă, așa rotundă, mai bună asta. Integral. Iar se face bine. Dar numai că să lăsăm un pic să facă coajă, pentru că nu trebuie să ne întâmplă imediat. Dacă e nevoie, mai picăm un pic de ulei. Foarte puțin. Aveam ulei aici din care am pus în tigaie, l-am scos. Să nu fie mult. E, da. Chiar. O să fac numai în tigaie asta de acum încolo. Mulțumim lui doamna care mi-a trimis-o. E pentru plătite. Se ajută Dumnezeu. Chiar iasă bine. E bună și de prăjit pâine așa simplă. Dacă nu mai avem răbdare să punem în aparatul ăla să facă, o punem aici cu tigaie imediat. Vă se pune gazul la foc mic și se prăjește imediat să face. Vite, ne-am pus și oala cu mâncare cu tocanul pe masă. Să pun farfurile pâine, să vină, am zis să vină ursul cu copii. Patrona nu... am dus-o la bucătar.
vrea să gătească fasole uscată, fiecare ce vrea, cu poftile lui, cu filmările lui. Eu am făcut ce am putut, a fost și ea pe aici, am ajutat-o de-am tăiat de pe jamponul ăla, te lua și o bucată și să facem. Și am dus-o. Ia, aproape, dai cald. Și mai cald din mașină. Mașina mea fierbe acolo, în căldură afară. Știți ce căldură e? A ieșit foarte bine. Și bun. Pentru că nu mai am pus ulei, că puneam, câteodată puneam ulei mai mult să făcea baltă. Știi ce bun e? Și cât e de mare pâinea și care are un gust. Dacă mănânc pâine acum de asta, am mai gustat și din tocană, la masă nu mai mănânc. Mai avem puțin. Câteva feliuțe și gata. Am mai făcut loc. Uitați cum se face. Asta salată. Păi, prieteni, nu mai așteptăm să mă vină la masă până vin ei, mai durează. Eu vă mulțumesc și vă doresc o sâmbătă plăcută și multă, multă sănătate tuturor. Pa, pa!